Ne spun toți că o să fie bine. Că mai bine o să trăim. Dar înțeleg, șanse-s puține și singurei ne amăgim. Căci din păcate ei ne mână ca pe niște boi. Și nu simt apoi nicio vină că ajungând uită de noi. Ei ajungând toți la putere, uită de promisiuni. Și își fac cu toți avere, spunându-ne la toți minciuni. Căci având mașini, palate, având posturi bune 4 ani, având în casa lor de toate, deloc nu duc lipsa de bani. Iar bietul de alegător, ce i-a crezut și le-a dat votul, care a crezut în viitor, iar va munci ca idiotul. Va munci, dar nu în țară, lângă familie, părinți, dar va pleca iar în afară, plângând sau chiar scrâșnind din dinți. Iar cei ce le-au promis de toate, de ei nici nu-și vor aminti. De cei ce astăzi dau din coate să poată supraviețui. Și tocmai peste 4 ani, când va veni iarăși votarea, cu hrișcă, cu cartofi, cu bani, ne vor promite iarăși mare. Ca după ce îi vom alege, iar să uite toți de noi. Și eu mă întreb, vom înțelege vreodată că ne au de oi?